Salutare tuturor, eu sunt Andrei și ăsta este primul meu videoclip în care o să-mi auziți vocea. Mă cheamă Andrei, cum am zis la început, am 10 ani și locuiesc în Brașov. Nu pot să zic cartierul că... nașpa. Faze că vreau să vă zic că s-ar putea să urmeze videoclipuri de pe laptop, dar nu știu cum va decurge și vă rog să mă iertați pentru că n-am mai filmat de 3 săptămâni ori 2 săptămâni, pentru că cu școala online, cu din astea, adică îmi fac teme, adică mănânc după ce îmi fac orele la 12, le termin la 12, mănânc, îmi fac temele, deja să fac cu 4:30, mai e și o oră afară până la 5:30, până se cam se întunecă și s-a dus ziua. Mai ales pentru că eu editez videoclipurile, adică nu cred că vă gândiți că le editez, dar le editez și fac cam 3 videoclipuri până să-mi iasă ce vedeți acolo, mai ales pe car parking, pentru că a trebuit să filmez. Să semnalizez, să mă încadrez pe bandă și chestii de genul. A fost destul de greuț pe mine, gen să-mi țin identitatea secretă, dar a venit timpul să vă dați seama. Mai ales pentru că car parking pentru mine e o serie de suflet, mai ales pentru că lucrez de 3 ani la car parking și mereu mi-am dorit să am un canal ca lui King. În descriere s-ar putea să vă pun linkul lui Lime Gaming. E un prieten de-a meu și a deschis canalul odată cu mine. Duceți-vă acolo, lăsați un like, un share, un subscribe și nu uitați să dați share ca să vadă mai multe persoane, ca să am și eu mai multe vizualizări. Și oricum, dacă vreți să știți, după 100.000 faceți bani. Așa că nu vă gândiți că fac chestia asta pentru bani, dar că e un vis împlinit și asta e faza. Sper că v-a plăcut. Este destul de... și îmi cer scuze că nu avem sunet, doar că am luat un microfon de la Profi, vorba vine de la Profi, da. De la cu 30 de lei, de la ieftin. Ca să filmez videoclipul ăsta expres. Pe viitor s-ar putea să-mi iau unul din acela de gaming, poate de la Mega, de la EMAG, poate mi-l iau de la Flancor, Altex, ori chiar de la PC Garage. O să vedeți azi ori mâine, ori niciodată. Vreau să-mi deschid o nouă serie cu Need for Speed Carbon. Doar că faza e că gen jocul nu e full pe care l-am eu și pot doar să fac quick race din acelea scurte, doar că sunt destul de bun și prima dată voi face cu mașina de început, prima dată videoclip și am toate mașinile gen din joc. Să-mi lăsați în comentarii o mașină gen pe care o vreți să o mai testez în Need for Speed Carbon. Eu am fost Andrei și pe data viitoare. Parararam!